Ciao, grazie per avermi riposto, ma io ho capito că știu italiană, nu-i problemă, niente, nu știu cum se citește, lingua rumena so dire solo da ciao, cioè, si, ha, asta și o inimă. Nu e problemă, eu vorbesc în română, tu vorbești în italiană și ne înțelegem cu mâine, că doar noi ne înțelegem. Dar eu, adică eu soy una rumeno. Eu soy una rumeno, nu parlare italiană cum vorbești tu acolo în Anglia, înțelegi? Eu soy una embarazada. Cum se zice, mă, la chestia aia? Ai înțeles tu, nu-i problemă, ai înțeles. Lasă mesaj în privat acolo, mâine începe cursa de testare Maratonul Transformării și buongiorno, parlare acolo, mangiaro corect, echilibrat acolo. Mesaj în privat.